ceea ce este grozav. Și asupra acestui lucru mi-am dat seama de mult timp și am zis, cum am ajuns noi oamenii? Și de atunci, cumva, mi-e frică de vorbele acestea mari. Țin minte și acum pe părintele, îmi scap acum numele, un părinte care a fost la București, la Antim, oricum, și a venit la Cluj, chemat în Altul Bartolomeu, Sofian Boghiu, și a venit la Cluj, chemat în Altul Bartolomeu, când se începuseră la catedrala din Cluj, prin 97, 98, începuse să se facă mozaicul și l-a chemat ca pe un pictor să-și dea cu părerea să spună ceva, ce părere are, cum se pune mozaicul. Și cu ocazia asta eu m-am dus la dânsul, eram atunci președintele școlii și am zis, ne dați voie să-l ascultăm, să ne vorbească la catedrală. Și el a zis, da, și l-a îndemnat pe părintele Sofian Boghiu să ne vorbească. Și părintele a vorbit la catedrală, la Cluj, dar vorbea încet. Așa de încet, încât toată lumea s-a adunat așa aproape de el acolo, deși el vorbea la microfon, dar vorbea încet. Și s-a apropiat foarte mult lumea de amvonul acela unde vorbea. Și ții minte și acum cum a început. A zis, de un singur lucru mi-e frică. Am zis, măi, care? Și a repetat de 3 ori. De un singur lucru mi-e frică. Și iară, de un singur lucru mi-e frică. Toți care o fi lucrul ăla? Și el zice, de cuvântul Mântuitorului care zice, pentru orice cuvânt spus în deșert, omul va fi întrebat la a doua venire. Pentru orice vorbă spusă în deșert, mi-a intrat ca un cui în inimă. Așa este. Chiar așa. Și mă gândeam câte cuvinte am spus în deșert, câte promisiuni, câte vorbe mari, câte laude, m-a apucat durerile de minte și de inimă. Și ziceam, Doamne, chiar dacă e așa, n-avem nicio scăpare. Și părintele Sofian, la 90 de ani, aproape 90 de ani cât avea atunci, era frică de cuvântul acesta. Și mi se pare că diavolul este expert în a spune cuvinte deșerte. Deșerte adică goală de conținut. N-au nicio valoare în realitate, dimpotrivă, inversul realității de cele mai multe ori. Minciuna, cum zice Mântuitorul, că diavolul dintr-un început este mincinos și ucigaș de oameni. Și că noi oamenii îl urmăm foarte îndeaproape și că viața noastră chiar și în biserică, așa, chiar atunci când zicem că suntem în biserică, suntem credincioși, de cele mai multe ori este mai apropiat de acest fel de gândire și de lucrarea diavolului, adică în vorbe suntem foarte pricepuți, știm să ne apărăm, de mici, cumva, vorbele noastre ne-au devenit nu atât de mult o metodă de a spune adevărul, de a colabora cu celălalt, de a-l ajuta, ci vorbele noastre, cuvintele noastre, deci cuvintele au devenit vorbe. Că vorbele au așa o nuanță de ușurătate. Cuvintele ca și de plinătate, ca putere, nu mai au puterea pe care ar trebui să o aibă și adevărul pe care ar trebui să-l aibă, ci au devenit vorbe verba volant, care zboară și au devenit vorbe și spunem multe vorbe și din cele care ar fi trebuit să fie întâlnirea noastră cu realitatea, întâlnirea cu celălalt, ajutor pentru celălalt, constatarea realităților, constatarea ta personală despre tine, ele au devenit o metodă de a ne preface, o metodă de a ne ascunde de adevăr, de a ne ascunde de realitate, de a minți despre realitatea celuilalt. Aproape că vorbele au devenit cea mai folosită metodă de a ne preface, de a ne ascunde, de a ne da într-o parte, de a minți. Asta e, ce să mai...